Ce e asta? Hei, salut fraților și bine v-am găsit la un nou vlog pe acest canal. În vlogul de astăzi vom reacționa la oameni care efectiv au fost la un pas de moarte. Și când mă refer la un pas de moarte, adică efectiv atâta până să se ducă la omul de sus, da, sau de jos, cine știe. După cum vedeți, aici avem videoclipul la care vom reacționa noi astăzi. Așa că ce mai așteptăm? De asemenea, nu uitați să apăsați pe butonașul de like, subscribe și să comentați dacă vă place și ce idei mai aveți de vloguri, pentru că, după cum vedeți, toată lumea este într-o maximă pană de idei și eu încerc să vă aduc conținut cât mai nou, care nu cred că a fost făcut mai deloc pe YouTube. Adică asta nu știu dacă a mai fost făcută pe YouTube românesc, să reacționeze oameni care au românit. S-a reacționat la Încearcă să nu râzi, la operații, la nu știu ce, dar la asta nu am văzut să se reacționeze, așa că am văzut cu water slide-uri, dar alea nu cred că se pun, așa că haideți să nu mai așteptăm și să ne punem căștile pe noi și să vedem care e treaba cu acest vlog. Ok, vedem că e un foc care a început. LOL. What the heck happened? LOL. Something rank over there? Stați puțin, și asta mă, 9/11, că nu mai înțeleg aici, că îmi dă cu virgulă aici. Ok, avem aici un loc care e foarte adânc și în care nu ai vrea să ajungi sub nicio formă. Nu, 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 nu! LOL. Ok, ski, nimic, wow. Au! Au! Asta a durut! Okay, I'm just, yeah, I'm gonna need quite a lot of help to get out. Scuză-mă! I'm just gonna need quite a lot help. I'm just gonna need a whole team for rescuing me from dying, not a quite little help, aș zice eu dacă aș fi în acea situație. 5 metri. Mai mult de 5 metri. Yeah, 6-0. LOL. Între timp ei. Ok. Sper să fie bine omul ăla. Fata asta care-i treaba? No! No! Ok, asta a fost prea extrem. Ok, avem un om aici într-un trip. Care ce? Ce-i chestia aia neagră de acolo? Poftim? No, ăla nu cred că e un ors. No! Ăla... Nu, ăla e un grizzly. Quack! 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 Nu alerga! O să mori. Nu, deci el e mort, el nu mai e, nu, el e dus. Da. Should have started a long time ago. Tabarnak. Scare me, that guy. Tabarnak. Acel moment când ești norocosul lui Dumnezeu. Asta este tot ce pot să zic. Când ești norocosul lui Dumnezeu, be like. Omul meu se ridică și pleacă. Omul meu se ridică și pleacă. Ce-i cu ăsta? Oh, fuck. Break your glider, break your glider, break your glider, break your glider, rescue, break everything, break. Wow! Asta a durat.
Ok, ce se pot da întâmplarea la asta? Nu! Nu! Tu îmi spui mie că tocmai te-a lovit un tir și tu nu mori. Gen, literally, dacă mă ridic... Stați puțin, deci nu mă vedeți, da? Deci, dacă mă ridic, un tir mi-a venit cam mai mult până în tavan, gen... Cum? Ok, hai să uităm că asta s-a întâmplat. Îmi place, mașinile încă merg. Oh my god! Ce? Vine aligatorul? El. No, thank you. Ceva normal până la urmă. Aligator friendly. aș asuma să mor în următoarea secundă, nu știu, dați, scrieți în comentarii dacă voi v-ați asuma să stați lângă un aligator și să zice good boy, guy, good boy. Hai să-ți mai dau ceva de mâncare. La o dată ți-a prins toată mâna, te-ai dus. Te-ai dus! Nu mai. It's not a good day. Îmi pare rău că întrerup din nou clipul, dar aia a fost mâna lui Dumnezeu. Sincer, nu mai am ce. Aia a fost mâna lui Dumnezeu. Mă jur. Ok, ceva normal. Skydiving. Ok, și ce e? Okay, I told you you're gonna believe the Cine mama măsii te-a pus să faci asta? Ok. O furtună, o domnișoară, un om. Care ce? Era cu fetița? Ce e asta? Și asta se numește instant karma, băieți. Ce e asta? Ok, cazi. Zi mersi că nu ți se spinte ca... Oh, am înțeles. Vine valul, îmi ia calul. Bă, Dumnezeu îți dă a doua șansă, dar tu o forțezi efectiv, tu meriți. Ei bine, cam acesta a fost și episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe și să scrieți în comentarii ce v-a plăcut și minutul care v-a făcut să fiți cei mai controversați cu acest clip. Dar da, cam acesta a fost clipul. Nu uitați de like și noi ne vom auzi de data viitoare. Vă pup, ceau!